La 3 îl invităm în fața noastră pe Sorin. 1, 2, 3. Zice că nu fără Mihaela. Bine. La 3 vine și Mihaela. 1, 2, 3. Ok? Ne salutăm cu el. Da. Întreabă pe Sorin. Își dă seama despre ce merge vorba? Oarecum îl ține de mână pe ea Mhm, și merge, orbește. El sunt aici cununați, mhm. legați ei. Sunt legați de un ritual. Au flori în prejurul lor. Și legături de material așa ușoare peste ei și peste ochii lui. Și peste ochii lui. Mhm. Și el ia înainte, îi arată drumul. Întreabă-l pe Sorin. Ne permite să lucrăm în această sesiune din numele lui și pentru el. Zice că da. Îi mulțumești. Bine. Cristina, cum îl vezi pe Sorin? Cercetează-i corpul energetic. Ok. Are legături foarte multe, strânse cu Satan, dar are câmpurile sparte, se duce energia lui pe activitățile lui. Are și în zona ficatului mai multe energii care ies și vin. Implanturi, da, sunt și implanturi, dar acționează ca lanțuri. E un sistem de implanturi Da, da. sau sunt mai multe sisteme de implanturi? Toate au conexiune, nu ca altul. Toate sunt adăugate pe măsură ce au trecut timpul, Mhm. astfel încât să devină robul perfect. Bine. Cristina, la 3 împarte corpul energetic în 7 fantome, corespunzătoare la fiecare chakra. La 3, 1, 2, 3. Ok? Da, Acum ia chakra, ia fantoma roșie, corespunzătoare chakrei roșie. da. Și o scanezi la 3, 1, 2, 3. Ok, frică, insecuritate, instabilitate de viitor. Deci, dincolo de moarte, să nu cerceteze tare mult. Dar e lumească, e prinsă în 3D. E comparativ cu alți oameni, destul de normală și echilibrat. 58% funcționabil. Cristian, la 3 scanează această fantomă pe frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare. La 3, 1, 2, 3. Ok, sunt contracte pe care le-a avut prin faptul că a trecut prin morți foarte oribile în trecut, ce ține de război, durere, de pierdere, atașamente lumești. Ele sunt conectate, bineînțeles, și entități, dar nu Mhm, sunt aici, ci pur și simplu văd legătura mhm, dincolo de spațiu-timp.
Bine, la 3 se prezintă entitățile care au legătură cu această chakra. 1, 2, 3. Ok, doi dracu reptilieni. 2 dracuri reptilieni. Da. Și patru insectoizi din mantidă. Niciunul care activează pe viața asta. 4 mantide, da? Mhm. Dracuri reptilieni sunt în legătură cu același contract. Nu, Sunt, diferit. sunt diferite, da? Da, vezi diferite. Acorduri diferite. Unul e pentru o crimă într-un bar. Așa. Al doilea. Ok, a doilea mi pare că o escalada muntele Everest și l-a întâlnit acolo. A murit înghețat de frig și l-a făcut contract cu el. Cere ajutor. Cere ajutor pe mandinele. Sunt legate împreună. Persoanele care azi ele zic că sunt surori prin că sunt același neam, dar nu sunt pe aceleași vieți. Sunt pe contracte diferite cu persoane care au acționat, au avut contact sexual. Una dintre ele e venită și pe Kundalini. Bine. Cristina la 3. Mergem în acel moment când Sorin face legătura cu primul draco reptilianu. 1, 2, 3. Care este situația? Ok, el își vedea, era într-un bar în Germania. Era însetat, a venit la bar, a cerut o bere. Ai mm, totul lemn aici, ai ca și cum ar fi o cabană. Și în spatele lui alții trei s-au luat la bătaie. Și a intrat și el. Nici nu a văzut când a fost omorât. Pur și simplu s-a aruncat asupra lui. Încuțitul a venit în el, trebuia să fie în altul. Gen toată lupta s-a mutat înspre direcția lui și el a primit cuțitul. Pentru că s-a implicat, da? Nu, nici măcar fiindcă era acolo. Dacă ar fi fost cu fața, cred că s-ar fi putut întoarce. Gen pleca. Mhm. Îl chemăm pe Sorin în acel moment. Sorin, care este astăzi, să vizualizeze toată situația. La 3, 1, 2, 3. Pe ce emoții s-au făcut contractul De atașament de lumea asta. de atașament de lumea asta pentru a rămâne în viață, da? Da, au fost șocat că au plecat. Nici măcar entitățile de acolo și a lui din viața respectivă au plănuit să-l scoată pe o vibrație mai joasă și el nu știa din contractul respectiv că o să plece în felul ăsta. Pur și simplu, pentru el era o zi normală, a intrat să se recurească și s-a întâmplat să fie omorât. El deja avea contract cu entitățile, Cu una, da, cu și una. restul organizat, entitatea lui cu celelalte organizat. Bine, Cristina, mergem în acel moment, în acea încarnare unde el pentru prima dată face contract cu aceste entități.
La 3. 1, 2, 3. Ok. Am mers cu 7 vieți înainte la viața asta, în, Mhm. în Siberia, și tot în momentul în care a murit, atunci a cerut ajutor. Și a apărut el, dracul reptilian. Mhm. Unul din cei doi, da? Da, primul. Mhm. Este iarăși momentul când pleacă forțat din viață sau este într-o stare Din gheț. de îngheț. Nu mai avea putere, a fost atacat de un urs. Mhm. A fost înspăimântat. De ce cauza a mers în pădure, Acolo locuia. acolo locuia? Da. S-a dus după lemn. Mhm. Această situație a fost provocată? Moartea lui. Da. Îmi vine că da. Tot dracul reptilianul l-a împuns pe urs să Mhm. iasă Mhm. din locul lui. Sorin este cu noi? Privește în Mhm. spațiu-timp ca la un ecran așa Mhm. foarte mare. Vizualizează toată situația, da? Da. Mergem la un moment mai interior, mai înainte acestor situații care s-au întâmplat la 3, 1, 2, 3, când el este în securitate, este acasă. Ok, în ce dimineață. Mhm. Se contactează el pe el, Zice cum? te apropii, te saluți, îți spui cine ești, de unde ai venit, el te va scana, îți va percepe frecvențele proprii, îți va acorda atenția. Da, s-a unit în momentul de față. Mhm. S-a făcut întreg. Și la 3 deschidem un ecran unde putem proiecta toate evenimentele legate de acea zi. 1, 2, 3. Se proiectează atât cele întâmplate, cât și cele programate. Cine este? În spatele, da. Mhm. Și care este scopul? Cum are loc? Da, zice că nu vrea să moară, nu vrea să facă contract. Nu, Mhm. Este decizia lui de a-și schimba mersul. zice cum să nu mai merg la Ea, adunat lemne. nu, ia altă decizie. Poți merge mai târziu sau te poți înarma. Se duce în altă parte. Mhm. Mergi în altă parte pentru a culege lemne, pentru a aduna lemne Ok, și a schimba decizia, da? Putem activa această decizie pe linia lui temporară, e de acord? și că da. Da, bine, la 3 activăm decizia pe linia lui temporară. 1, 2, 3. Mergem la 3 în acel moment când a fost atacat. Nu mai este atacat, da? Nu, pur și simplu nu. Ursul e departe. O luat în cealaltă Ursul, direcție. ursul are treburile lui. Bine, mergem la 3 în momentul când intră în barul acela. 1, 2, 3. Nu o să se mai întâmplă. Nu se mai întâmplă, mai are contractul cu acea entitate.
cu dracul reptilianul. Nu, nici nu mai sunt bărbați acolo. Mhm, Nu, foarte e o bine. zi foarte obișnuită acolo în barul respectiv. Mhm. Este un pic mai atent. Are așa ca un fior, ca și cum s-ar fi Ca- putut întâmpla ceva, are amintirea Mhm, amprentei mhm, mhm. în fizic. Bine, Cristina, la 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. A doilea reptilian, dracul reptilian, Ok. care este situația, care sunt împrejurările când a fost contractul cu el încheiat. La 3 te uiți, 1, 2, 3. Ok. A, la poalele munților, l-a luat în vizor. Faptul că vrea să escaladeze și era în 1918 și era singur. Mai era un grup care se duceau să escaladeze muntele, dar l-a luat pe el în vizor, că e singur și că putea să-i facă ușor accidente, nu era echipat bine. Mhm, mhm. Cum are loc momentul, în ce moment el este. Când apare, în momentul în care îl strigă Mhm, după ajutor. mhm, Deci că nu te pot ajuta așa, trebuie să ieși, trebuie să mori. mhm, mhm. Sorin vizualizează situația. Da, are și aici ecran, Mhm, vede. mhm. Vrea să schimbe careva decizii de-a lui. Deci că da, putem face ca dincolo, Mhm, să nu se mai ducă, să nu se mai ducă deloc pe mhm. munte. Observă, care este nivelul ego-ului lui în acel moment? Nu înțeleg la ce te referi. Din ce cauză a plecat singur? Da, vrea să, e ceva ce și-a planuit el să facă pentru el în viața Mhm, respectivă, ceva ce mhm. era ca o căutare la un tric. Bine. Vrea să-și propună. Mhm. Nu vrea să fie prețuit de alții. Își schimbă decizia, vrea să o facă de acum în grup. Zice că da, și asta e o idee bună. Mhm. El se axase pe a nu merge deloc acolo, dar da, poate să meargă și cu ceilalți. Da, și o decizie mult mai bună. În felul ăsta își face și el dorința. Dorința își îndeplinește și e mult mai în siguranță. Bine, dacă dorește să schimbe decizia lui, o putem activa pe linia lui temporală. Și că da. Mhm. La 3 o activăm. 1, 2, 3. Așa. La 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Nu mai are niciun dracu. Nu mai ai niciun dracon. Bine, Cristina. La 3 mergem la primul lui contact cu prima mantidă. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Nevastă de-a lui, care practica artele negri. Așa era pe timpul ăla. Artele negre. Spus. Da, așa Mhm. era. Magia? Da. Și ea s-a urcat deasupra lui și invoca. Invocam careva entități? Mantide? Invoca numele lui Satan. Mhm. El era folosit de mantida ei, prima mantidă, ca sursă de energie. Mantidele sunt în legătură cu Satan.
Unele dintre ele, da, 3. Asta este legătura dintre el și cu Satan, prin mantide, prin 3 mantide. Nu, mai sunt și în ziua de astăzi, prin programele sociale pe care le activează, prin activitățile lui, contracte pe care le dă intrând din instituții, la locul de muncă. Clar. Cristina, mergem la primul moment când are acest contact cu mantida. În ce situație se află? La 3 mergi, să vezi. 1, 2, 3. Ok. Înainte să se căsătorească ei. Ea deja avea mantida respectivă. Mhm. Sorin e cu noi. Da? Mhm. Așa. Da, așa zice că își amintește de viața asta. Zice că mult o tras din cauza ei. Are ceva idei pe parcurs. Zice că dacă se poate, viața asta poate să sară peste ea să nu mai aibă deloc. Minunat. Este decizia lui. O poate lua. O putem decizia activa pe linia lui temporară? Da, zice că da și întreabă cum facem. Ne ducem înainte? Ne ducem înainte pentru a te informa despre faptul cine este viitoarea ta soție, care sunt legăturile, care sunt, care sunt rudele tale, neamurile tale viitoare. Mergem la 3 până la momentul cunoașterii acestei doamne, acestei domnișoare. 1, 2, 3. Ok. Este momentul potrivit pentru a transmite informația. În momentul ăla e în viață. Dacă nu mai vrea să facă viața aia respectivă, trebuie să iasă din ea. Mhm. Sau dacă ne întoarcem înainte de Nu, reîncarnare. mergem în momentul preîncarnar de Așa. la acea viață, la 3, 1, 2, 3. Ok. Se poate prezenta lui pentru a fi Ok. scanat, pentru a fi acceptat, Tot așa pentru devine una. să transmită informația, are nevoie de un ecran sau poate primi doar Îi dă așa cu mâinile mhm, informația. mhm. Ok. Informația este preluată, Da, decizia este... schimbată. Da. Mhm, O să că poți să sar peste viața asta. mhm. Bine, dorește să activeze toate schimbările pe linia lui temporală? Da. La 3 o facem. 1, 2, 3. Activizăm schimbările pe linia temporală. Așa. La 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Mai este cineva din mantide? Ok, au dispărut 2 din 4 Mhm. și au mai rămas 2. Cu toate că erau sorori, nu? Da? Sunt din același neam. Același neam. Da, Bine. nu că sunt... ele Da. așa se consideră surori. Mhm. Bine. Să luăm mantida care are cea mai veche înțelegere, contract cu Sorin. Așa? Și la 3 mergem în momentul când are loc prima lui cunoaștere cu această mantidă. 1, 2, 3. Sorin e cu noi. Ok? Am pubertate într-o școală. Ok, Așa. era unei profesoare, Mantida.
în ce împrejur se întâmplă, pe ce emoții este prins și de acolo. Carnale. Carnale, se gândește la doamna respectivă. Mhm. Ce se petrece mai apoi? Este interferat imantită, o urmărește, începând să devină foarte obsesiv. Obsesiv. Da, o urmărește. Ea crede că este ceva drăguț, că este un elev, că e normal, dar devine din ce în ce mai neplăcut. Mhm. Și pentru el și pentru ea. În acea încarnare sunt careva evenimente neplăcute, Mhm, negative. mhm. Mhm. Dar el acționează forțat într-o noapte. Mhm. Sorin vizualizează toate. Da, și simte emoția și vibrația joasă din momentul ăla care este formată și karma, cum o vede. Mhm. Formată, cum s-a Da, țesut, da? da, Are careva gânduri, planuri de a modifica da, și asta vrea să șteargă cu totul. cu totul. Da, Bine. Mergem la 3, la momentul preîncarnar a acestei încarnări. 1, 2, 3. Poate lua legătura după algoritmul. da, da, O face. da. Transmite informația. Da, devine, totul se întâmplă mult mai ușor, că învățată cum. Algoritmul cunoaște. Mm? Mhm. Sorin vrea să schimbe. Viața se nască în altă parte. Mhm. Foarte bine. Putem activiza schimbările pe linia lui temporală. Da, La 3 o facem. 1, 2, 3 sunt schimbate deciziile. La 3 suntem aici acum. 1, 2, 3. Cristina, ce da. ne-a mai rămas o mantidă? Da, dar nu mai are aceeași putere, nici acordul inițial, fiindcă toată informația asta modificată pe linia lui i-a adus mai multă înțelepciune și a fost mai prevăzător în acțiunile lui vis-a-vis de Mhm, femei și atunci nu este pâlpâie, ca și cum ar fi o legătură care pâlpâie, nu mai are atât de multă energie. mhm. Și totuși, această a patra mantidă are careva legături cu Sorin Da, e din viața asta. din viața asta. Mergem la 3 la momentul când se formează această legătură. 1, 2, 3. Care sunt împrejurările Tot în adolescență. în adolescență? Da, tot într-o noapte, odată cu pubertatea. Mhm. Această mantidă provoacă, Da, se episoade, da, se zici, folosește din momentul vârstei da, sau din vede. da. Zice că sunt niște creaturi neplăcute. Mhm. Poate să vadă și care sunt mai apoi Urmarele, urmările, la ce aduce, care sunt pierderile energetice, da, care forța sunt lui, stările
Gândurile lui. gândurile, ce programe activizate Ok. Da, le vede. conștientizează faptul. Dacă toate sunt conectate, toate sunt induse și de la un lucru mic se duce și acționează în termen lung, un lucru mai mare. Este secat de energie în felul ăsta. Are careva consecințe în starea lui fizică, Da, ca, alcoolul, ca de exemplu, alcoolul. alcoolul. Da, alcoolul și ce are la ficat, la rinichi, la bilă, stomac, toate care sunt conectate cu alcoolul. Mhm. Toate sunt afectate, da. Sorin are și acum careva idei? Adică să îl trage, încearcă să tragă așa din corpul lui bolile, Mhm. organele, energia negativă de piele. Vrea să-și schimbe careva decizii în acea vârstă. Da, zice că da. Dacă e, așa zice că dacă e posibil să-și pună mai multă Totul. înțelepciune, claritate. Mhm. Mhm. Să mergem la un moment mai anterior, când este mult mai înțelept, când poate primi o informație mai importantă pentru el, cu o conștientizare ridicată. 1, 2, 3. Ok, Am găsit avea așa moment. 8 ani. Mhm, Încă nu avea niciun program a adolescenței. mhm. Sorin poate să-și transmite informația. Da, îi transmite tot ce au găsit. Mhm. Să transmită toate schimbările care vor avea loc legate de aceste decizii în sănătate și în toată viața lui. Mai apoi, Ok. mhm, Încearcă să producă lumină, să trimită în el cumva, să-și trezească mhm, mhm, înțelepciune, mai mult control pe corp, mhm. să nu se lase acoperit de hormoni. Reușește Mm. nu reușește, da? Cristina, la 3, ne deplasăm pe linia temporală a lui Sorin când are nivelul de conștiință cel mai înalt. În acea încarnare, unde este nivelul de conștiință cel mai înalt, 1, 2, 3, ai găsit așa moment? Ok, da. Mhm. Ce vizualizezi? E bărbat, e bătrân, a fost vraci în Germania și e obișnuit să lucreze cu energeticul, vede dincolo Mhm. și știu, a văzut tot ce s-a întâmplat în viața lui, în acea viață, cum acționează ițele de dincolo și ar putea pricepe. Mhm. Sorin îl poate contacta pe el, se prezintă cine este el, Ok, sunt așa. absorbiți, devine un întreg. Mhm. Așa, acum, dacă el, acel când este un bătrân înțelept, împreună cu Sorin,
pot merge în acel moment când Sorin are vârsta cea fragedă pentru a-i putea aduce cunoștințele, energiile necesare lui. La 3, 1, 2, 3. Sorin o face ca un tată. Sorin, care este un bătrân înțelept, o face ca un bunel. Îl pot înconjura, îl pot cuprinde ca pe un copilaș pentru a-i Da, transmite informația, pentru a el a putea conștientiza și activiza toate cunoștințele astea pentru viața lui. da. Are Mhm, destul lumină și forță mhm, și acționează toți trei ca un întreg. mhm. Așa, doresc să sincronizeze aceste energii în acest moment. Zice că ar deveni un nod karmic, un nod în amprentă, așa zice cel bătrân. Ar fi ceva destructiv pentru Sorin, acest nod karmic? Ar fi un punct de care s-ar putea folosi viitoare entități. Mhm. Este suficient pentru a informa, pur și simplu, da? Nu mai sincronizăm. Mhm. Bine, bine. La 3 activizăm doar pe linia temporală lui Sorin aceste cunoștințe, aceste programe. 1, 2, 3 și au rămas bun de la copilaj și ne putem deplasa în aici și acum, iar Sorin cel în vârstă și înțelept poate pleca. La 3, 1, 2, 3. Mai este mantida, patra. Nu, nu Mhm. mai este. Așa, cum vezi fantoma roșie a lui? În momentul de față clară pe ce am acționat, dar în nearmonie cu celelalte. Mhm. Bine. Cristina, scanează această fantomă la frecvența sufletelor sau dezincarnaților. La 3. 1, 2, 3. Este ceva pe această frecvență? Nu este a dezincarnaților, este sunt blesteme din neam pe rădăcinile lui genealogice, vrăji, legături, dar sunt toate de prin viețile anterioare. Mhm. Mhm. Sunt, da, Să le scopi toate aici. da, da, extragele, toate legăturile lui. Este doar legăturile cu arbul genealogic. Prin arbul genealogic a primit aceste legături, da? Blestemele, da, Bleseme. Mhm. ok. La 3 le vezi pe toate. 1, 2, 3 aceste legături. Ok, s-a adunat toate ca o bilă. Are careva atitudine și Sorin în aceste blesteme cu deciziile lui luate în alte încarnări? Da, de ce nu s-a putut căsători în alte vieți? De ce nu i-a mers bine cu banii? De ce și-a pierdut nevasta? De ce și-a pierdut copiii? Mhm, Poți să-i trimit cabelul de lumină conștientizările din fiecare, mhm. ok? Se extrage din bila asta informația de către el ca să conștientizeze Mhm. acțiunile lui, ce-a făcut el,
ce i s-a întâmplat și neapărat orice le vede, pur și simplu le are în cunoaștere. Doar ca informație. Nu le... Mhm. Nu sunt active în ziua de astăzi. Cristina, la 3 formez și eu o bilă în materie absolută, Așa, pe care o informez cu toate programe care eu socot pot fi de folos pentru Sorin, în legătură cu toate cele ce se întâmplă sau ce se poate întâmpla. 1, 2, 3, format. Eu mânez lui Sorin, o poate folosi, o poate da, o iau, așa. o introduce în Mhm, el. Ok, exact. se extinde, devine mai luminos, mai mare. Observă ce se petrece cu legăturile, blestemele. Ok, toate se ard, se dizolvă, se dezintegrează și nu numai din chakra asta, Mhm. ca programe se duc pe legătură cu toate chakrele, ca să erau acționau în unison. Bine, Cristina, la 3 unești toate fantomele într-o fantomă unică. Mhm, 1, 2, 3, așa. da? Vom acționa sincronic. Ok. Scanează încă o dată la frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare, încă o dată în complex câmpului energetic. 1, 2, 3. A mai rămas ceva. Da. Um, da, tot pe același principiu, Mhm. pe toate contractele din alte vieți, sunt peste 3850 de entități cu care au avut acord, mai mult sau mai puțin, în diferite momente. Până și cele de 5 minute, dacă l-au extras, aici au apărut. Mhm. Sunt careva contracte care sunt de bază, cu influența foarte mare în viața curentă. Da, Satan și au avut la început de în copilărie și doi arhoni Mhm. care au fost din familie. Bine. Cristina, care este primul contact cu Satan? La 3 vizualizez acest moment. 1, 2, 3. Ok, în fața durerii, într-un moment de război, i-a fost omorâtă familia și s-a deschis ca și cum i s-ar fi deschis porțile iadului și ar fi văzut atunci. Și râdea Satan de el, deci cât am prins. În ce împrejurări se întâmplă pierderea familiei? Ei erau niște țărani, așa zisul război, erau de fapt niște tâlhari care acționau la nivel local, din cauza că erau alți cavaleri care purtau războiul. Ăștia erau doar tâlhari. Au venit în casă, i-au furat totul, i-au jefuit și au omorât familia. Sorin, Ea trăia mai izolată, mai în pădure mhm. și nu s-a dus la război, că într-adevăr în alte părți erau mai așa era război. Sorin vizualizează acest moment. Și că da, Are careva idei. să șteargă. Vrea să schimbe careva linie temporară, să iei careva decizii. De a Zice că informa din timp, de a se informa din timp, de a lua careva măsuri de protecție sau de a pleca. Zice în felul următor că cum am acționat cu bătrânelul și pe cel tânăr și-o trimis pe linie, pe tot lumină și s-a acționat tot, s-a făcut informația, s-a trimis informația și apoi să-și trimită de la începutul lui pe planetă, e lumină
Cu tot ce cunoști acum, ce i-ai dat, Mhm. Cristina, care este frecvența de bază a liniilor temporare pe planetă? 380. Plus 380, da? Da, Bine. Cristina, împreună cu Sorin, formăm la 3 o sferă energetică da, din frecvența absolutului, pe care o informăm cu toată informația, cu toate conștientizările pe care le are în prezent și în momentele care au fost pentru el importante, da. așa, și la 3 le vom trimite prin lui temporară cu această frecvență 380 pentru a debloca toate blocajele în toate viețile din prezent până la începutul existenței lui Pitera. Mhm. La 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, Ok, eu acționat așa ca niște fulgeri. așa, care sunt, dorește să modifice, adică să le aplice toate schimbările prin anul temporară. Da, La 3, te activizăm 1, 2, 3, așa, mai dă de 2 ori, te rog. 1, 2, 3, 1, 2, 3, e suficient? Da. Da. Cristina, suntem aici și acum la 3, 1, 2, 3. Vizualizează, s-au schimbat, mai are contractul cu Lucifer, oi, cu Satan? Nu. Nu. Noi e mult mai detașat și intri în orice instituție, se duce detașat, Mhm. oriunde. Uh, Observă, au mai scăzut din contracte, numărul din contracte? Da, la minimum 183. Pe care nu au avut de ales, o trebuie să le dea prin căsătorii Mhm. și prin diverse ritualuri pe care s-au făcut fără acordul lui, botez, dar el și-a menținut starea luciditatea, ca parte subliminală și nu a acționat entitățile respective pe mult timp. Cristina, Sorin, care e atitudinea lui Sorin față de informația care o primit-o de la mine? Interesantă, zice, Interesantă. ca și cum și-ar aminti ceva uitat. Mhm. Am avut careva intersectări în existența noastră cu el. Zice că da, mai multe ca energie, foarte multe, ca verți în care v-ați întâlnit ca oameni, Mhm. 58, prin diverse, tot așa, instituții publice, bănci, școli, cadre didactice, în parc și mi-apar 3. Unde ați fost și prieteni, unde v-ați întâlnit pur și simplu în parc și ați vorbit ca doi necunoscuți, ați împărțit ziarul și în, și în tren. Și între... Cristina, întreabă pe Sorin dacă îi pot preda mai multe informații referitoare la dogmele religioase, Zice că da, e doritor. la principiile moralei etice, tot ce e legat de spiritualitate. Și că el nu știe tare multe în care vălul peste el. Mhm.
Dar e doritor, mai ales la ce ai spus prima oară, să fac conexiunea cu ce ai dat, Mhm, celelalte deja privește ca pe ceva ce îl depășește puțin. mhm, mhm. Vreau să-i mai introduc și careva interes către aceste tematici. La 3 formez o sferă energetică din vibrația absolutului, pe care o să o informez cu toată informația care o pot preda Mhm. lui, în care este interesată. 1, 2, 3 și la 3 o îmână această informație. 1, 2, 3. Vrea să o activizeze în linia lui temporară pentru el. Stai că râdim. Mm. Fericit. Se bucură de ea. Deci că da, sare. De sus, așa ca o biluță peste tot sare. Deci că da. Bine, la 3 o activizăm pe linia lui temporară. 1, 2, 3. Cristina observă, s-au mai micșorat numărul de contracte. Da. Da. Ok, aproape au acționat liber, ca și cum au experimentat liber. Mhm. Care sunt foarte active din contractele rămase? Activ în momentul de față, nu. Nu. La viața 372 a fost mai activ. Că era o situație tot așa mai urâtă în prejurul lui. Bine, Cristina, deconectează de la această frecvență și la 3 scanezi câmpul energetic al lui Sorin de frecvența sufletul, frecvența dezincarnațiilor. 1, 2, 3. Ce vizualizezi pe această frecvență încă? Ok, pe din inima lui. El a fost la un moment dat dezincarnat. Încă o dată, mă ierți, nu am... El a fost la un moment dat dezincarnat. Din Care au... inima lui a Mm, ieșit o bucată din el mhm. care nu a înțeles aspectele lumești și a stat câțiva ani pe A tărâmul ăsta fost și a acționat ca ca dezincarnat. dezincarnat. În câmpul Da, cui a fost? a soției care plângea. Mhm. Soția l-a ținut Plânsete, cu voce. plânsete pe el în preajma ei. Da, atașament puternic. Mhm. Cristina, la 3 îl luăm pe Sorin și mergem într-acolo, în acea încarnare, când el pleacă. 1, 2, 3. Ok? Sorin Fost adus. să facă cunoștință cu el, să-i transmită lui cine este, să-i Ok, spună devinul pentru 3. ce a venit, vrea să-i transmită informație, Da, așa. Este important ca el, dezincarnatul, să conștientizeze faptul că nu este bine să stie în preajma lumea asta, da. soției și să depună un efort pentru a-și contacta soția, partea ei, partea ei subliminală, pentru a nu mai emana emoția
cea de jale, care îl ține în preajma ei. Ok. Mhm, Da, eu dat o alinare cumva. mhm, Ok, după 3 zile femeia își revine. mhm. Bine. A luat decizia să-și iei drumul cel normal, Da, să plece în... părâși Mhm, la îngroapă și nu mai plânge, nu mai invocă toate timpurile petrecute înăuntru, mhm, împreună. mhm. Nu-și mai amintește de toate ca să fie o legătură. Bine, la 3 și-a rămas bun de la el și ne întoarcem aici și acum. 1, 2, 3. Se mai menține acea legătură. Nu, am închis ușa. Mhm. Mai este careva pe frecvența asta, careva vibrații. Nu. Mhm. Bine, deconectează la această vibrație. Acum la 3 scanează frecvența tuturor loviturilor magice, a tuturor influențe magice, forme și gânduri negative programate. 1, 2, 3. Ok, într-un fel sau altul, magic conține un spectru foarte mare. Foarte larg, da. Da, și cam toate vețile lui sunt magice, ah, conectate într-un fel sau altul cu cuvântul ăsta, frecvența asta. Și viața în general a noastră. Sorin vrea să primească informație de la un magician, ca mine. Zice că în ce scop să-și dai toate legăturile care Da, ca au să fost. conștientizeze faptul că orice magie efectuată își are efectul în timp și spațiu pentru a putea conștientiza loviturile care le poate primi prin magia efectuată. Zice că au desfăcut sfera de la tine de mai înainte Mhm, și l-a legat la lucrurile legate de credință, vede ceea ce zici tu, că poate să anuleze tot în felul ăsta, pe magie. mhm, Zice că da, ce ai zis tu ar fi o perspectivă și o completare a ceea ce ai dat. mhm. Bine, la 3 formezi iarăși o sferă energetică din vibrație absolută, pe care o informez cu toată informația legată de karma și toate ce e legat de magie, de influențele magice, loviturile magice, consecințele care pot fi. 1, 2, 3. La 3 o expediez către el. 1, 2, 3. Dorește să le activizeze în câmpul lui și pe linia lui temporară. Stai că le procesează. Mhm, O să că schimbă perspectiva totul, vrea să iasă din lumea asta cu totul, nu prea mai ești interesat să experimentezi în fizicalitate după viața asta. Își reia el toate informațiile pe care le avea și le are dincolo de realitatea asta. Știe că l-așteaptă toate informațiile lui în momentul în care se ridică. Da, vrea să schimbi. Activizăm la 3 toată informația asta pe linia lui temporară. 1, 2, 3. Care sunt
aici și acum influențele magice asupra lui. Nu Au, le, nule. niciuna. Mhm. Minunat. Minunat. Cristina, te deconectezi de această frecvență la 3. 1, 2, 3. Așa. Acum scanează frecvența tuturor chipurilor, implanturilor, convertoarelor de energie, de orice tip și cu orice scop, a tuturor civilizațiilor în spațiu întunecat, la nivel de ADN, la nivel celular și nivel energetic. 1, 2, 3. Ok, a venit un set de dispozitive puse pe avatarul ăsta la nivel celular, programe, ADN, funcții ale noastre în diversi timpi, în societăți diferite, ca programe, dar acționează ca dispozitive. Până și Este, supunerea se acționează, se materializează ca dispozitiv. este doar un singur set sau sunt mai multe seturi de implanturi, de programe, de... Însă în același loc, Mhm, indiferent de ce timp am fi, în același loc pe fir, se activează, prinde imaginea epocii respective. mhm, Dar e același program, e același fir și indiferent de ce avatar am avea. mhm, mhm. Sunt plasate de către cine? La 3 se Ah, prezintă în față cei care le-a plasat. 1, 2, 3. ok, ăsta e dracu reptilienii care au modificat genetic ultima oară avatarele pe care le dă în folosință. Le dăm folosință. Le dăm folosință avatarele Da, în Matrix. în Matrix. Mergem. Însă, Mhm, mhm. Te ascult. indiferent cumva de ce am face noi, ca părți subliminale, ele activate din cauza că fizicalitatea și din cauza că mulți au momente de uitare, conștientizarea fluctuează. Nu putem modifica, schimba. Ba da, putem, normal că Mhm. putem. Mergem la acel moment când se petrece pentru prima dată conectarea chipurilor, implanturilor, convertarilor, întregii sisteme. La 3, 1, 2, 3. Ok? Ce vizualizezi? Că pe navă și au avut un avatar în față Mhm, și introduc datele în calculator. Calculatorul lor. Cu ce modifică? În ce moment Sorin acceptă aceste modificări? E în felul următor. Orice persoană ia un avatar, se naște. Mhm, În momentul în care avatarul se duce în viața de zi cu zi prin emoții pe o anumită frecvență, se activează. Prin emoția, neînțelegerea pe secunda respectivă, ele se activează. Și de atunci, din cauza că s-au activat, ele rămân activate pe tot viața și tot se adaugă, se mărește acolo frecvența și potența. se activizează Mhm. E mai un multe circuit. circuite. Da. Am, În dependență de spectrul emoțional pe care îl are la moment, este și activat circuitul, da? ai pe neînțelegere, prin momentul în Da. care creezi un conflict în Mhm, interiorul cuiva. mhm, Nu sunt pe emoții pozitive. Sunt mhm. pe neînțelegere, indignare,
nedreptate. A fost Sorin despre asta informat? Cum el dă acceptul la instalare? Da, a fost acum, am văzut. Mhm. Ce părere are? Zice că bine, îi spune cu niște cuvinte neplăcute vis-a-vis de acești dracu reptilieni, că nu-i corect, e sistemul lor Matrix și nu îi se pare corect. El poate cere prin intenție, prin voință, să nu permită această operațiune asupra avatarului lui Da, și o poate face în acel moment să ia o decizie vis-a-vis de această situație. Vrea să schimbe? da, schimbă. Da, schimbe. Mhm. Vrea să activizeze schimbările prin a lui temporară? Da, astfel încât să înțeleagă toate emoțiile alea, să nu le mai Mhm. simte negative, ca să nu se activizeze. Așa își creează cumva dinăuntru, în afară, în câmpul lui, o înțelegere, nu știu, lucrează cu câmpul în momentul de Mhm. față. Cristina, Da, dorește Sorin să aibă mai multe experiențe legate de spectrul emoțional al lui? da, și că da, să înțeleagă. Acceptă să facă niște experimente asupra emoțiilor sale într-un portal experimental? Zice că da, Bine. La 3, deschide un portal experimental pentru Sorin, unde va putea experimenta tot spectrul de emoții, de la negativ la pozitiv, pentru a, astfel put- încât pentru a putea mai apoi folosi doar același spectru legat de emoțiile neutre, când va putea conștientiza totul și va fi neutru față de oricare. așa viața în echilibru. Ok, Mhm. De cât timp are nevoie să experimenteze? ok, câte vieți? Da, câte încarnări? 481. 481. Bine, la 3 activizez, la 3 poate să intre în acest portal, 1, 2, 3. La 3 activizez acest portal, 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 5, timp în care Sorin va experimenta timp de 500 de încarnări, conform programării acestui portal. 1, 2, 3, 4, 5. La 3 poate să iasă din portal. 1, 2, 3. Dorește să activizeze toate experiențele pe care le-a primit pe linia lui temporală? Zice că da, Da. La 3 activizăm. 1, 2, 3. Acum este mai ușor de a lua decizie conform schimbărilor care vrea să le facă legate de avatar, de sistemul de control. da, o să că nu mai explodează atât de ușor. Mhm. Vrea să O să mai agită activizeze, atât de mult. vrea să activizăm toate schimbările legate de decizia lui nouă. Da, Mhm. La 3 activizăm toate deciziile lui prin linie temporară 1, 2, 3. Așa. La 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Mai este sistemul? nu, Nu. nu, Mai scanează odată aceste frecvențe. La 3, 1, 2, 3. nu.
Nu se mai percepe niciun chip. Bine, la 3 te deconectezi de această frecvență. 1, 2, 3. Așa. Cristina, la 3 scanează câmpul energetic al lui Sorin la frecvența tuturor entităților parazitare, larve sau alți paraziți astrali. 1, 2, 3. Da, sunt. Sunt. Bine, nu în momentul de față activ, în momentul în care doarme. Ce frecvență au acești paraziți? Minus 73. Minus 73. Cristian, la 3 voi acționa cu o frecvență de plus 73, șoc frecvențional, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ok, da, s-a curățat. Foarte bine. Așa. Cristina, întreabă pe Sorin dacă dorește să deschidem, să fie într-un portal purificator. Întreabă dacă se ducă în sine. Este decizia lui. O să că asta știe el ca Mhm. Ca metodologie. purificator. Mhm. Voi deschide la 3 un portal de purificare pentru Sorin, unde vor fi două emisfere magnetice sub care va fi introdus. Sferele se vor roti în direcții diferite și vor extrage tot negativul care a mai rămas în corpul lui energetic. La 3 deschid acest portal. 1, 2, 3. La 3 Sorin poate să intre sub aceste emisfere, care la 3 se vor activiza. 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 5, timpul în care se va extrage tot negativul care a rămas în câmpul energetic al lui Sorin. 1, 2, 3, 4, 5. La 3 poate să iasă din portal. 1, 2, 3. Așa, Ieșit. așa. Puține lucruri au ieșit, aproape niciuna, că nu mai era nicio abletă stagnantă, blocată, nicio rezidu. Mhm, Era foarte mhm. curat. Acum voi deschide un portal energizant pentru Sorin. La 3 îl deschid. 1, 2, 3. Poate intra la 3. 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 5, timp în care se va efectua scurgerea fluxului energetic din materia absolută, din frecvența absolută peste corpul energetic al lui Sorin, se va spăla de toate resturile energetice negative și se va energetiza până la maximum posibil pentru el. 1, 2, 3 se activizează lucrul acestui portal. 1, 2, 3, 4, 5. La 3 poate să iasă din portal. 1, 2, 3. Așa. Cum, cum Sorin? Spălat proaspăt. Proaspăt, nou-nouț. Da, Cristina, la, da. la 3 îmi spui care a fost nivelul de conștientizare a lui Sorin la începutul sesiunii.
1. De la 1 la 10. 1, 2, 3, 2. 2. Acum, la 3 îmi spui care este nivelul de conștientizare în acest moment. 1, 2, 3, 8,50. 8,50. Nu, nouț. Fresh. Cristina, Mhm. întreabă-l pe Sorin care este atitudinea lui în momentul dat față de procesul de vaccinare care l-a urmat. Ok, o să nici nu mai ține minte de el, o acționat sub un impuls, sub frecvențe joase. Mhm, Zice că le-a scos acum prin toate procedeile noastre. mhm. Nu mai are niciun rezidu, nimic, nicio amprentă. Și nu avea zice că nu avea conștientizarea necesară ca să priceapă mai mult, să iasă din frecvența respectivă. Era ca și cum era spălat pe creier, că era rula programul că să vaccineze, să vaccineze, să Mhm, vaccineze. mhm. Care este în momentul dat legătura lui karmică cu arborile genealogic al lui? Am mai avut vieți cu mama, 83, cu tata 54, dar au mai repetat cu toți și cu mătuși și cu toți. Au preferat să mai vină în România de mai multe ori, peste 8 ori în România. Cu Mihaela are peste 48 de întâlniri karmice. Au mai fost căsătoriți de 3 ori. Concubinaj, legături de mai multe feluri, amoroase, prieteni, iubiți, frați, surori. Care legătură karmică din arborul lui genealogic este pentru el foarte negativă din cele care au mai rămas? Ok, sunt niște neînțelegeri, nu negative. Legăturile nu sunt negative, ci pur și simplu ca niște pete negre din Mhm. neînțelegeri, dar nu de la el, fiindcă el și-a trimis lumină, da, și-a trimis informația, ci venind de la ceilalți, mătuși, unchi, Decizională este bunici. din partea Lor altor pot să părți. informeze doar că el nu mai face parte din programele respective, să le Mhm, trimită lor niște bile, dar el o zice că nu mai are. mhm. O poate face acum, poate la 3 forma beluțe energetice din frecvența absolutului, pe care le informează cu toate decizia lui referitor la arborul genealogic și nemijlocit pentru fiecare membru a fiecărui ram, la 3, Da. 1, 2, 3, și la 3 le expediază arborul genealogic, Mhm. 1, 2, 3, așa, Ok, se luminează, se duce. O parte dintre ei primesc, o parte nu, o parte sunt indiferenți, sau adică fă cum știi, mhm. ei respectă decizia ca părți subliminale. Bine, la 3 să se deconecteze de această situație legată de arborul genealogic, 1, 2, 3, care Da, este și trăiește starea, viața liberă. mhm, care este atitudinea lui Sorin la moment față de dogmele și entitățile care sunt
legate de religie. Nu vrea să aibă de face cu ele. Nu vrea să aibă de face cu ele. Nu, din nicio dogmă, nicio biserică, din nicio instituție. Nu vrea să-și facă experiența asta și să plece. Conștientizează faptul ce este Matrix-ul, da, nu este decât un program de un program. sclavizie. Mhm. E minunat. Este decizia lui, o putem activa pe linia lui temporară la 3. 1, 2, 3. Ok. Cristina, care este starea fizicului lui Sorin? Are nevoie de îmbunătățiri pe... Și trimite lumina de tot ce am lucrat acum. Mhm. Aceste îmbunătățiri, cât timp vor avea nevoie, de cât timp vor avea nevoie de a se manifesta în fizic? Ok, 3 luni. 3 luni în fizic și unele procese mai mari de mental, detașare totală, 7 luni. Oricum, procesele probabil depind și de părțile cu care el este în relații, Exact. cu De asta, institutele, colegii, nu depinde doar de el, așa. da, e o sincronicitate a tot ce este. Mhm. Care e starea ficatului și care e tendința lui? În momentul de față, corpul, dacă îl scanezi cu tot ce era înainte, încă este. Trebuie pur și simplu numărat și activizat tot, și în fizic. Mhm. Bine, Cristina, la 3 activizăm toate procesele care au avut loc în energeticul lui Sorin și în tot fizicul lui. 1, 2, 3. Ok. Este Au nevoie de repus totul. activizat încă? Mai dă o dată să vedem. 1, 2, 3. Așa. Bun. Care este atitudinea acum a lui Sorin față de consumul de alcool? Și că nu-l mai interesează. El acționa în baza unor programe Programe. mentale și indusii. Mai are și careva atitudini schimbate față de alți factori negativi asupra sănătății, fumat și altceva? Deci că o să încerce să le lase pe toate pe rând, în funcție de cum Medicamente. găsește optim Mhm. să detașeze în procesul de metabolizare. Trimite în mental impulsuri. Cristina, voi număra de la 1 la 3, iar la 3 vom declanșa armonizarea maximal posibilă a tuturor corpurilor energetice, adică tuturor corpurilor energetice la Sorin. 1, 2, 3. Scanează chakra întâi, care este starea lui, starea ei. Până 98%, Mhm. A doua chakra. 96, Mhm. A treia. 98. Mhm. Următoarea. Tot 98. Următoarea.
Ok, aici are nevoie de mai mult, deci e 78. Mhm. Ok, aici următoarea e 68 și pe urmă 78. Deci asta are nevoie de mai mult. Care este cauzele blocajului în funcționarea energetică a chakrelor superioare? Conștientizarea. Da, e legat de conștientizare, de cum percep el în lumea de metafizic, Mhm. zice că de-abia acum au început să înțeleagă și să trimită în fizică astfel încât să... Mhm. Cum se va produce procesul de mărire a procentajului activității chakrelor superioare? Pe măsură ce înțelege, simte și înțelege. Mhm. Mhm. Le putem da un imbolt pentru Da. accelerare. Bine. La 3, deschid un flux energetic din absolut. 1, 2, 3. Va spăla energetic, va purifica toate chakrele. Inundat. Mhm. Și va energitiza, se va acumula energie, toate golurile sunt Umplute, au devenit umplute totul cu 100%. așa. Acum, la 3, expediez un șoc frecvențional pentru activizarea legăturilor dintre chakre. 1, 2, 3. La 3, sincronizez funcționarea acestor chakre. 1, 2, 3. Și la 3, armonizarea tuturor corpurilor lui Sorin. 1, 2, 3. Da, foarte fain. Mhm. Cum fiecare microgestă este influențat. Mai pare că e 100%. Care este starea lui Sorin? În momentul de față foarte bună, energizată, purificată, râde, se simte foarte bine așa în expansiune. El conștientizează faptul cui se datorează starea asta lui? Nicola dus Mihaela de mână? Da. Ce că da. A înțeles multe prin asta? Da, și că o simți că poți să aibă încredere în ea și de asta o luat-o de mână. O zice că a făcut o alegere bună, așa o sărută pe ea. O devin două sfere luminoase și se joacă. Mai putem face ceva pentru Sorin în sesiunea de astăzi? Nu. Atunci îi mulțumim și noi că a avut încredere în noi și a fost un pacient, să-i spun un pacient, cred că nu îl ating să-l supăr cu acest cuvânt, foarte ascultător, a fost foarte ușor de a conlucra și pentru asta îi mulțumesc. Mihaela, dacă ai careva întrebări, le poți da. A fost totul perfect. Mulțumesc, nu. Nu. Putem finaliza sesiunea? Cristina, am ajuns la finele sesiunii. Acum ne deconectăm de la Sorin, de la Mihaela și de la toate canalele informaționale la care am fost conectați.
Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. 1. Deschizi ochii, completrează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități.